deja scrie Norvegia, Norge. Mi-am făcut un prieten. Tromsø are cea mai mare concentrație de case de lemn din nordul Europei. Hei, salutare dragilor! Sunt în Abisko, în Laponia, în nordul Suediei și tocmai am parcurs vreo 440 ceva de kilometri pe drumul regelui numit Kungsleden și încep o nouă aventură, încep autostopul, vreau să ajung în Norvegia până la capul nord. Fiți alături de mine! Nu uitați, mă găsiți și pe Instagram, pe Facebook, poate ajungem și la Tromsø, sunt 297 de kilometri. Țineți-mi pumnii! S-a lăsat frigul sau nu sunt eu, nu mai sunt obișnuit că nu merg, am prins o primă cursă. Până la localitatea de frontieră, mai sunt câțiva kilometri până la granița cu Norvegia și e un magazin aici, ar trebui să fac niște provizii pentru că în Norvegia e mult mai scump. Mi-au mai rămas niște mâncărică de pe traseu. Îmi permit să cheltuiesc cei 5 euro pe zi pe un răsfăț culinar, pește din ăla suedez, cum îmi place mie, cumva marinat, cred că e herring, cu pâine dulce, tot așa tipică suedeză și mi-am mai luat niște chestii tot așa, nu știu, niște biscuiți, banane, să poftă mare și ne așteaptă Norvegia curând. E de fapt pește cu portocale și pâine din asta. Așa de mult îmi place. Ce răsfăț! În mod bun, de-am luat la revedere momentan de la Suedia. Hai cu Norway, cu Norge, Norvegia. Hai cu autostopul, dragilor, mulți norvegieni vin aici la localitatea de frontieră să facă niște aprovizionări, cumpărături, că e mai ieftinache. Hai să vedem. Să intrăm în Norvegia și apoi spre capul nord. Uite că ai și soarele un pic. Și stăm și așteptăm. Și nu trece nimeni. Cum toți sunt obișnuit cu mersul pe jos și granița e chiar aproape, la câțiva kilometri, am decis să o iau a gale. Sper să n-am probleme, să trec, să ajung cu bine în Norvegia. Țineți-mi pumnii, chiar nu ești 5 kilometri. Acilișa. Ok, ne luăm la revedere de la comuna Kiruna. Localitatea Kiruna e la 130 de kilometri și mergem în Norvegia. Abisko, tot de Kiruna ține. Sverige, la revedere! Bine ai venit! Acum sunt între două țări. Norvegia! Norge! Hai să vedem, o fi vreun control, nu o fi nicio mașinuță nu trece. Haide, Norvegia, Norvegia. So you're from here, from Norway? Vi har Norwegian, ja. Prien for meg er jo sikkerheten til de norske styrkene og har både feltsykehuset vårt. Gata, am intrat oficial, legal în Norvegia, în țara fiordurilor, chiar aici, în prima localitate, Bjerkvik. E un fiord și m-a dus un cuplu de bătrâni simpatici. Știam eu că în Norvegia merge mai bine autostopul decât în Suedia. Țin minte de acum câteva ieri când am fost în nordul Finlandei și am făcut un pic autostopul în Norvegia. În Laponia e aceeași mare regiune în nordul Scandinaviei. Acum trebuie să profit frumos de Norvegia, sper de vreme faină și hai la capul nord. Mai sunt vreo 750 de kilometri. Acum e destul de târziu, dar cum încă e vară, zilele sunt lungi. Pe la vreo 10 jumate se întunecă și oricum ai lumină. Să vedem unde mă apucă noaptea, ajung, nu ajung în Tromsø, azi, mâine nu contează, poate la întoarcere. Schimbăm
cartonașul, Papa Norge, mergem spre Nordkap, Capul Nord. Tok jeg på en haik. Mens jeg snakker med han, så tok jeg på en haik. I'm hitchhiking. Good, it's pretty good in Norway. Thanks to Vetle. Vetla. Thanks. exactly. And I've heard some interesting facts about this place. Can you tell me, please? This is the first place that the German soldiers met resistance during the Second World War. So up here, because this is high in the mountain in far northern Norway, so the soldiers from Germany have been traveling far. They weren't prepared for the winter, so then they came here, and then they met the Norwegian soldiers that hadn't been traveling that far and were prepared and knew better how to fight during the conditions. So when the German and Norwegian soldiers met up here, the Norwegian soldiers had an advantage of that. And also on those days it was extremely bad weather. Also the terrain, also the winter time. Yes, and the weather winter conditions. Yes. So But the soldiers, the Norwegian soldiers that came here, they were fishermen, they were craftsmen, they weren't proper soldiers. They'd just been doing their obligatory training some years ago. So they just came in. And the first one, I cannot confirm this 100%, but I want to confirm it 100%. The first one that was killed up here was a Norwegian soldier that another Norwegian young soldier shot because he was so nervous. wow. Yeah, and also Narvik is a very important place during the war. Yeah. So also they bombed the first German ships, or maybe not exactly the first one. There was quite a lot of German ships that went down in Narvik harbor. And this place, how is it called? Lapphuan. Ok. Puh, ce băiat de treabă! M-a lăsat în Settermoen, lângă parohia unei biserici și mi-a zis că nicio problemă să campez aici. Ca în Suedia e legea cortului, legea campatului, poți să campezi oriunde fără nicio problemă. Chiar mi-a dat niște mâncărică, el tot se ducea acasă, a venit dintr-o mică excursie de weekend, am găsit aici o priză, un powerbank-ul l-a încărcat. Ce viață! Gata! Încheiem aici prima zi din aventura numită autostop spre Capul Nord, autostop în Norvegia. Rămâneți alături de canalul Smiley Traveler. Mersi că dați un like, că vă abonați, că dați un share. Apreciez foarte mult și nu uitați că mă găsiți și pe Instagram și pe Facebook Smiley Traveler. Ciao! Noapte bună! Bună dimineața! Băi, n-aveți de ce bine am dormit! În cort oricum am fost și obosit, dar am dormit neîntors. Buba! Ne așteaptă o nouă zi. Hai să luăm micul dejun. Primul micul dejun în Norvegia. Ce devreme m-am trezit. E 6. Am obișnuit cu viața în natură. Ok. Hai să vedem cum e afară. Sandwich cu șuncă și cașcaval. La sfârșit, banane, eco. Destul de frig afară, cam 7 grade. Dar e bine că diferența între zi și noapte nu e atât de mare. Să zicem 2 grade. Un orășel fantomă, mă rog, e duminică, 7:40. Ups. Așa. Nu văd pe nimeni. Pe aici nu trece nicio mașină. Și e drumul european 6 care duce până în nord. Fraților, nicio mișcare. Suflet de om, poate. Trece o mașină, prima mașină. Haide. Păi 8. Fix acum, 8 fix. Duminică dimineața.
parcă suntem la Cuca, Măcăi, un drum de țară, da? Lumea nu-i matinală și nu e un drum așa tranzitat. Gata, am prins autostop, primul stop cu camionul din Norvegia, am prins o cursă, merge până în Tromsø. Super! Tromsø! Am ajuns în Tromsø, era pe lista mea, dar mă gândeam, hai, la întoarcere după Capul Nord, dar am profitat de ocazie, căci turistul m-a dus aici, chiar în centru, un tip din Lituania, care da, n-a vrut să-l filmez, căci nu îi se permite să ia la autostop, dar un tip foarte de treabă și sunt în capitala Nordului, în Tromsø, Norvegia, în una dintre cele mai scumpe țări, nu doar din Europa, dar din lume, unde chiar dacă e o țară bogată și au resurse de petrol, benzina e enorm de scumpă, e vreo 1 euro 80, 1 euro 90, exportă și au pește la greu, dar tot peștele e scump, totul e naibii de scump, dar totodată o facem în stilul caracteristic, cu puțini bani, ne adaptăm situației și haideți să descoperim așa orășelul împreună, să vedem ce ne are de oferit. Am trecut un pod, e situat la ocean, lângă fiord, până acum toate bune. Deci nu că era prea de dimineață, o chestie în Norvegia, duminică aproape totul e închis și nu că vai ce zi de odihnă din motive religioase, dar pur și simplu duminica până și cele mai multe puburi, restaurante, supermarketuri închise, chit că e un oraș turistic, dar închis. Tromsø are cea mai mare concentrație de case de lemn din nordul Europei, în centru istoric. Mi-am făcut un prieten, știm că în mitologia scandinavă cei mai mulți cred în astfel de creaturi, în troli, în gnomi, în elfi și mi se pare că e un bun troll. Nu-i așa? E simpatic? Vă vine să credeți sau nu, ăla e un nici nu știu cum să-l numesc, camion de călătorie, un camping car nemțesc. Sunt nebuni nemții cu călătoritul și au dita mai tancurile pe roți. Cam asta a fost o zi, e suficientă să vezi micul oraș Tromsø. Trecem fiordul, trecem podul și continuăm voiajul spre nord, spre Capul Nord.